pun și urcă. Pula raus, hier. Pune pula pe masă. Dacă e Pune pula pe masă. Ja. Oscar, cum tai burbundăi? Cum îi tai? Cum îi tai? Arată! Mărunt îi tai. Pune-mă pe scaun, mă, și filmez. Costrierul, Ja, da kommt. Salat, iese! Hund, mangiare, Hund. Mă pune-mă pe scaun, că filmez. Ești cu voi. Nu-i sare, la Pune care. Sare, la care. Sals. Știi? Pune-mă pe scaun, că filmează, mă. Ia să uite pe ăsta. Ia să uite, mă. N-auzi, mă, și ceva. Suite-le după aia veneta. Arată-i bă dacă Nu arată. Așa ca lumea. Și fă ca calul. Suite și dă-l așa cu căprăstul. Că prăsul. Că vreau și arăt. Nicu să urcă pe cap, care cu tău. Bă, și plă, și plă. Opa! Și dă, dă tot așa. Și dă, ridică-ți un pic Fă ca calul, fă ca calul. Încă o dată. Bă, arată. Dă-i cu stătă. Ridică-ți două picioare, ridică-ți. În două picioare, bă. Fii încet, fii atent, încet și vede când pornește calul mic. Dă-i odată, galop. Dă-i odată. Ni! Bravo, bă. Să da, bă. Film ține-ul. Îl punem pe YouTube, știi că îl putem pune pe YouTube, îl punem. Dar ce titlu și băgăm? Ce titlu băgăm? Călărețul vremurilor bune.